Hai, Neașu, urcă! Hai, rămas După lei! Să înceapă aventura! Este o mașină militară din Germania, Hannover, adică fabrica de locomotive în anii 1850, după care în cele două războaie mondiale a fost fabrica de tancuri a nemților. Și dacă e safari, un lucru și mai interesant, mașina asta a fost o mașină inițial, o mașină de comunicație. Proprietarii din Germania au montat în cutia, în cuferul acela, cum zicea neamțul, o încăpere de dormit, de baie și de bucătărie. Deci s-a făcut un camper din mașină și a fost 3 ani de zile în Africa. Deci au dormit pe mașină. 3 ani de zile au stat în mașină proprietarii din Germania, după care erau în vârstă, au mai ținut cam 8 ani mașina. Asta? Da. Ce tare! Și așa am achiziționat noi. Ei au preluat cuferul respectiv din nostalgie și noi am pus o altă destinație cu scaune. Ce istorie interesantă are Da. Cușa. Bine, e diesel 2,8. Este. Cu cuplu mare pe vremuri, știți că mulți zic, păi am și un Pajero 2,8, dar Pajero cu 6 tone nu știu ce aș face, ce ar face. Știți, motoare vechi, cu bielă lungă și cu cuplu foarte mare pentru bărbați. Ah, da, paranteză. Drum bun? Hai ca un punctaj de răbun. Ce marfă e, ce simplă e aici. Cred că e mai mișto de moxul. Mama de la Naciu are istorie. Istorie, da, de semnificație. Super! Da! Safari! Auzi. Gurghiu e un munte vulcanic, la fel ca și dincolo Harghita. Și sus, la 1800 de metri, se află una dintre cele mai frumoase cratere din țară. Puteți imagina o groapă în pământ care are un diametru de 6 km și 350 de metri adâncime. Mai rar, dar facem excursii lungi, mai ales în extra sezon, mai, iunie și în septembrie, aceste mașini. Dar acolo nu glumim, acolo e și drumeție. Acolo mergem pe jos cam 4 km și e vorba de o plimbare de 8 ore în total. Aia e altceva și ajungem pe periferia craterului, vă zic, 350 de metri așa în adâncime și într-o parte craterul este rupt, foarte interesant. Toate firiașele care izvoresc acolo alcătuiesc Valea Gurghiului, de fapt râul Gurghiu, care se revarsă în Mureș la Reghin. Ceea ce e aici și unde suntem este Valea Nirajului, de bine cum pronunțăm, care aproximativ 70 de kilometri străbate niște localități și ajunge tot în Mureș, undeva la aeroportul din Târgu Mureș. În direcția Brazilor, ceea ce se vede este așa un dimbuleț împădurit, se vedea și din parcare, din partea opusă. Acolo este cetatea, de fapt timpul cetății vine de la cetate. Acolo a fost luată denumirea satului, dar o să ajungem și acolo în zona aceea și eu să vă povestesc despre istoria cetății și a satului. Aici unde suntem este un lucru așa mai personal, sau un loc mai personal, să zic așa, am copilărit mult aici în zonă. Mă trag de acolo, să văd o biserică din comuna Ierenică. Și zona asta, Pășunea, se numește Pășunea Pisicii. Sălbatice, mai precis. Stâncile pisicii acolo sus. E foarte interesant, pe vremuri trăiau foarte multe pisici sălbatice aici. Serios? Chiar zilele astea am și văzut. Da? Sphinx? Adică gen Sphinx sau asta? Nu Sphinx, Lynx. Nu, Sphinx e Lynx e... Deci Lynxul e altceva. Adică sau mai râsul, mici decât... sau râsul. Sau râsul e mai mic Lynx decât... pe latină, da. Deci n-ați fost bun în geografie, dar în biologie chiar știți și numele latine ale... Îmi place. Lynx, Adevărul adică National Geographic.
tot în aceeași familie. Da. Deci, pisici sălbatici mai sunt din fericire și am văzut de mai multe ori aici, în zona asta. Dar ceea ce este interesant, acolo între păduri se află un șir de stânci, care nu se vede, un zid de fapt, un zid natural, care protejează foarte bine zona din sus. În felul că animalele care sunt aici la pescut, oile și oacele, n-au cum să urce acolo. Dar, fiind o zonă neatinsă, e un paradis pentru animalele sălbatice acolo. Deci, acum pe timp de zi, urșii, mistreții, cerbii stau acolo sus și dacă am fi undeva în zona aceea unde e pădurea, mai încolo puțin, pe la ora 9 seara, am vedea cum coboară. Nașu, hai la masă. Dar ce se aude? Coțofană, ce face? Chiți! Da. Coțofana care mai sunt, cum se mai numește, mai are un nume. Kite. Mockingbird. Cața. Ăsta cu engleza și cu latina e ok. Nu, gaița mai face. Gaița, așa. Cața, gaița. Cum e, copii? Vorbeam de munții vulcanici. Sus este o rocă imensă vulcanică pe care a fost pusă cetatea și s-au gândit la un lucru, dacă trebuie să fie închise porțile de unde să aibă apă. Și au cioplit nenumărate canale în rocă pe care au dirijat-o într-un rezervor, în cisternu, cum se zicea. De la cetate vine și denumirea satului în timpul cetății. În 56 s-a desprins de comuna Eremitu, până atunci, de fapt, între cele două războaie mondiale era un cătân aici foarte mic, cu vreo 20 de case, dar datorită unui păstrăvării, despre care o să mai povestesc, aceea unde ați fost, de fapt, Da. care datează din anii 20 deja. Acest lucru a făcut ca să vină aici, oamenii au găsit de lucru, plus că mai era și o industrie a lemnului, o prelucrare a lemnului. Oamenii au venit, au făcut case, au întemeiat familii și până în Revoluție s-a ajuns să aibă 100 de case de locuit satul. După Revoluție, foarte interesant, datorită păstrăvăriei, de fapt și a hanului pescăresc, care a atras multă lume, au venit mulți și au cumpărat terenuri pentru cabane. Deci s-au făcut până în prezent aproximativ 240 de cabane. S-a făcut un sat de vacanță din timpul cetății, cum spunem noi, pe timpul, adică cum povestim noi, devine așa aglomerat în iulie și august. Deci vara este sezonul ca și la mare. Ca și la mare, exact. Iarna nu? Iarna foarte puțin mișcare, în weekendul. Deci aglomerat în iulie și august și deranjant de liniștit după ce încep școlile, de fapt, în 15 septembrie. Ca la mare. Acolo sus, când e capătul vei, se vede o petică așa în pădure. Mai jos de acel loc este un... Avem, apropo de mare, că sunteți de la litoral, să zic așa, avem și noi aici nisip de mare. Da. Acum 60 de ani s-a surpat o parte din muntele acela și s-a descoperit și se vede foarte frumos fundul Mării Tetis. Marea Tetis, care acoperea pe vremuri continentul european. După ce s-au format Carpații, știm că Carpații sunt munți tineri. Da. Mare, adică nisipul, a ajuns acolo la 900 de metri. Este o ruptură de 15 metri și se vede foarte frumos activitatea sedimentară a mării, cum a depus nisipul marea în câteva milioane de ani. Diferite straturi, diferite culori, diferite forme. Deci foarte interesant.